Hai. Dă-mi alta, care pot să fac aici. Că n-am cum să scot telefonul, jur că am 1%. Nu mint. Iar mi-a făcut probleme cum mi-a făcut atunci. Îți dai seama, pe care dacă joc cu mine are probleme. Odată la... Mă jur! Să mor eu de am 1%. Hai zi! Bețivule! Zi Dacă ce dau la provocare vrei să fac. îți pleznesc. Așa s-a auzit. Ce nebun ești? Băi, fanteziule, lasă-mă, zi ce provocare să fac. Asta cu dulapul. Hai, bagă-te în dulap. Hai. Dă-mi alta să fac, dă-mi alta. Bine, atunci stai capră. Hai, mă! Uite și asta e. Hai. Dă-mi Hai. alta să fac aici, ca să nu mișc Hai acolo, ăsta. unde se face în altă parte? Acolo, hai. Bine, mă, stai așa, stai așa. Stă telefonul, stă. Rugați-vă, au, stai. Rugați-vă să stai la încărcat. Băi, asta nu se stinge Loredana, te vinul pup. ăsta. Stai puțin. Dacă ai ieșit pe altă. Loredana, Eu, ce-am făcut? Loredana, mulțumesc de panda. Suntem 1300 persoane, bă. Bă, sunt nebunit. Suntem top. Suntem number one aici. Trebuie să prind becul, mă. Gata. Toate diamantele le cumpăr pentru tine. Ia uzi. Câte vrei să... Așa. Hai, hai, hai. Hai odată. Mamă, mă gândesc. Telefon. Are treabă ăla? Da. Cum știu? Ce se întâmplă acolo, bă? Bă, ce se întâmplă acolo? Că stă din copac. Mulțumesc de urmărire. Gata, stai că încerc să-l bat la încărcat, mă, stai puțin. Da? Stai așa. Hai. Să încarce, că am schimbat încărcătorul. Oricum facem următorul. Așteaptă un minut să se încarce, bine, ca să mă bag în dulap, ok? Nu în dulap, stai capră. Bă, n-am cum să stau așa, ești nebun? Jumătate de minut, hai. Jumătate de minut, hai. Oricum. Așteaptă puțin. Ce, Amina, mai zi odată, Amina. Bă, mă, stai puțin, hold. Să-mi bag telefonul aici, să stea ăsta. Nu mai râde pe zonă, stați aia. Iulian! Stați așa că trebuie să-i fac niște TikTok-uri lui frate meu, da? Stați puțin, o secundă, stai. Nu mă doar joc. undeva ori joci și acum orice faci. Da, mă joc! Dă play! Nu mai dau play, hai pe provocarea întâi. Iulian. O secundă. Cătălin. Stai să-i fac locul ăsta un TikTok, da? Sau, domnule, dar bagă-te în bec, auzi, bagă-te. Ăsta e capul acolo. Mama, are ăsta 10 secunde mi-a dat la... La mie am trecut. Nu-mi Băi, place. Teo, ce facem? Hai, sunteți nebuni? Ăsta nu se pune nicăieri.
Vai de mine. Bă, stai mă o secundă, te rog eu, cum a zăpățit ăsta. Stai puțin. Îi bag lumină, că n-ai lumină, om. Stai așa. Georgiana. Iar am dat pe 10 secunde, bă! Bă, tu râzi de mine, mă? Nu! Doamne ferește. Mi-au scăzut și oamenii, ești nebun, lasă-mă, că m-am enervat rău de Am tot. 1500 pe live, ce ai, ești bună? M-am enervat, pe dar așteaptă puțin. A, da, Alex! Deci nu a putut să-mi ia niciun meci. Voi sunteți nebuni? Niciun meci nu a putut să-mi ia. Bă, stai bă, frate, Alex! Nici măcar unul. Frate, chiar băzu. Bățu. Hai că așteptăm acolo. Mamă, nu mai pot de nervi, stai mă puțin. Alex, mulțumesc. Alex! Mamă, eu nu-i fac frate, că nu pot. Alex! Nu mai râde mă atâta, lasă-mă că am nervi. Dă-le, Mădălina, mulțumesc. Nu a reușit niciodată. Nici măcar un meci. Nici măcar un meci nu a reușit. Lasă-mă că nu mai pot de nervi. Stai puțin. Care telefon? Asta? Alex! Mamă, cum trage timp. Unde ești, mă? Iulian, mulțumesc. Mădălin. Mădălin. Bă, nu pot să fac frate. Mădălin. Marian, Mădălin. Mădăline, te pup, Mădăline, mulțumesc. Iulian Petricel. Acum stai, bă, frate, să schimb încărcătorul, că nu mai pot. Stai să schimb încărcătorul ăsta, că nu mai pot de nervi. Deci apare. Da, apare imediat că intră. Da. Deci intrați din 5 minute și le dați teroare. Stai, mă, că nu vreau să fac provocare. Aveți probleme? Exact. Zi, ce ai zis că trebuie să fac? Ce trebuia să facă, bă? Stai puțin să văd dacă încarc. Mădălin, mulțumesc. Zi, ce trebuia să fac? Bă, nu mai știu, am uitat ce trebuia să facă. Iulian, ce trebuia să facă? Mac. Iulian știe exact, ia să vedem Iulian. În dulap. În dulap? Da. Bun, și eu dacă am 1%, cum mă duc în dulap? Mă jur că arată că încarcă, dar am 1%. Adică el nu se încarcă. Stai că am schimbat încărcătorul cu alo, frate. Stai puțin. Tot 1% am. În dulap, capră și să faci mac-mac. Hai. Bă, n-am acceptat așa ceva. Dăm ceva să fac de aici. Fac altceva, fii atent. Uite-te aici. Uite-te aici, te uiți? Stai așa. Stai telefonul, stai puțin. Că tu ai 1% de oră. Bă, știu că nu e credibil, dar jur. Am 1%, încarcă, dar tot 1% am. Nu stă telefonul ăsta, mă, stai așa. Nu văd. E 1 sau e 12? Deci nu mai pot de nervi, frate. E 12, bă, Amina mi încarcă, dar nu înțeleg de ce nu se duce, gen. Că-ți dai seama că nu mi-era greu să mă bag în dulap. Mi-ar fi convenit să mă bag în dulap mai repede. Capră zicea că face. Exact. Capră, da?
Mac, mac. Capră, domnule, capră, ce faci acolo? Nu mă, lasă-mă, n-am cum să stau așa pe live, tu ești nebun? Du-te mai la distanță, că nu s-o pierdut. Cum? Du-te mai la distanță. Păi n-am unde, că e masa. Ce? Bă, uite-te și tu, deci nu mai pot de nervi. Pentru că nu-mi carcă ăsta și nu pot să plec. Ia stai mă puțin, stai așa. Ba te jur că am 1%. Dacă vreți să fac screen și postez pe Instagram, să nu ziceți că mint. Am 1%, arată că încarcă, dar mie am tot 1%. Mă duc așa cu el, dacă se stinge, se stinge? A? Mă duc așa? Du-te. Bine, hai că mă duc. Doamne, te rog să nu se stingă telefonul. Hai, în dulap, da? Repede, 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 repede. Ba, cam iași. Cu dracu, deschid, că nu merge să deschid partea asta la altă. Mamă, mai e și bagaj aici, nu mai bag, mă bag peste bagaj, ești nebun? Ah, mamă, bă, în dulap ai zis. Mamă, mi se stinge, s-a stins, mă auzi, mă? Auzi, hai, te auzi. Și ce ești așa? Hai că ți se închide telefonul. Nu, bă, și ce trebuie să fac, mă? Alexandru, te pup. Ce trebuie să fac, Bagă-te în dulap odată. Păi m-am băgat! Unde e dezvăd? Capră. Bă, nu! A fost vorba să intru să fac mac-mac. Păi fă mac-mac atunci. Mac-mac. Sau mai e o variantă. Ia vezi, mă vezi? Stai puțin. Noi. Unde o să pun eu telefonul ăsta să mă văd eu bine? Bă, intru și stau și fac mac-mac, ok? Hai, intru odată. Mac-mac! Dar de ce ești așa? De ce ești așa tăcut? Mac-mac, de ce ești așa tăcut? Mamă, nu mai pot de nerv, lasă-mă, că m-am enervat cu telefonul ăsta. Bă, da, vezi că dacă să-mi spui și mie dacă mi se închide telefonul. Mac-mac, cât trebuie să mai stau? 3 minute. Hai de capul meu. Mac-mac. Mac-mac. Dar pune-te mă înapoi să bei. Ce ai zis, Preda? De ce e nervos? De ce ești mă nervos? De ce ești nervos? Nu sunt nervos. Mamă, ăștia vor să mă pun capul. Păi da. Hai, stai acolo. Mac-mac! Stai, domnule, acolo. Păi mai mă duc acolo la mine, mă, nu mă bag în dulap. Stai că mă pun acolo la mine, în sufragerie. Stați așa. Ce râd ăștia golanilor. Bine, mă, dacă voi vreți. Fa pe placul vostru, mă, gata. Măcar să bag telefonul la încărcat. Stai așa, că m-am enervat. Îmi bag telefonul la încărcat. Mai râd de atâta. Ce râd ăștia. Bă, dar ce pervers sunteți, bă, s-a terminat, mă, șmecheria, gata. Perversitatea voastră n-are limită. Uite ce s-au strâns. Stai așa ca să stai telefon, golanul. Are OnlyFans. Te-ai uitat, a? Nu m-am uitat. Crezi că asta grija am eu. Bine, mă, stai așa că l-am scos de la încărcat, că văd că nu stă. Te uiți, da? Da, da, da. Te uiți, da? Da! Unde să pun eu telefonul ăsta, să vadă? Mă vă, mă? Nu prea. Era mai bine acolo unde erai. Uite, amigo, i-am pus lumina asta, ia fi atent. Pe mine, direct. Să știi, Mihaela. Mac, da? Capră, hai. Bă, mi se stinge, fii atent că mă mișc greu. Stai
Stai că se stinge ăsta, stai puțin. Stai mă că-l pun așa, stai puțin. Gata că stă, da? Mai am un minut, da? Mă. Marco! Stai acolo. Mama! Auzi, mă? Bă, dar tu ce semne faci? Ce semne faci cu limba? Nu fac semne. Ce ai dracu, fac semne cu limba, ești nebună. Mama! Mă, ce tot faci tu acolo? Nu fac, domnule, nimica. Ce ai, ești nebună. Mă, tu, ia să văd ce faci tu, mă, ia. Stai, domnule, acolo, că mai ai 15 secunde, stai. Mama! Mac, stai, domnule, capră, ești culmea. Mac! Gata, mă, te ajungi, am stat de 3 ori pe 3. 4 trebuia. Bravo, nu te ajunge 3. A? Bă, m-ai omorât cu fanteziile tale din seara asta. M-ai dat pe spate. Dacă erai bărbatul meu, te dădeam afară din casă. De 4 ori, capră. Cu limba nu mai zic ce mi-ai făcut și Doamne, nu. Dacă te bate, duci la moșu. Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut? Da? Ce-ai făcut de-mi zic ăștia că au căleșină de râs? Ce-am făcut? Ce-ai făcut? Nimic. Îmi spune și mie ce-a făcut în timp ce stăteam eu? Râdeam. Ce dracu? Ce făceai, mă? Râdeam, ce să fac? Bă, am câștigat! Unde câștigat? Bă, am câștigat, mă? Nu. Freda, da! Bă, fii atent, gata, mă, gata. Suntem chiși. Dacă te bate, duci la vecinul? Bă, am avut 2500 de persoane pe live, tu dai seama? Băi, ai numai fantezii, te-ai bătat, trezește-te, Tiberiu. A făcut stil, te bat, rău, te tot, te ba rău. Ce? Cine pe cine? Bă, frate, nu înțeleg un lucru. Bă, eu am câștigat, trebuie să faci provocare. Iulian, seară faină. Tu mai ai 2 provocări de făcut, ce ai nebunit? Care 2, mă? Mai ai 2, că ai pierdut încă 2 Bine, mă, minute. nu mă interesează, am câștigat, oricum nu se pune că n-am făcut nicio una. Bine, veciul ăsta, de acum începem. Te duci la moșu dacă te bat? Da. Cu colindu te duci la vecinul tău, cu colindu te duci, da? Ai 10-20 de meciuri, adică îmi spui să mă duc la veciul. Nu mă mai duc. Dacă te bat, da? Nu mă mai duc, ce ai nebunit? Nu mă mai duc. De ce, mă, că te-ai îmbătat tu și gata? Nu mă mai duc. Păi nu mai joc cu tine dacă nu te duci. Iulian Petrișor! Hai să o batem data asta. Hai să o batem. Băi, nu mai joc cu tine dacă nu te duci. Ce are, bă, iar o ieșit? Am rămas fără net. Păi, da să știi. Mamă, nu cred, bă. Bă, nu cred așa ceva. O 1200 de persoane avem pe live. Unde de nebuni? Nu mai este live. Da, mă, Tiberius. Maia, Da. ce faci? Uite, încercam să le povestesc ce mi s-a întâmplat zilele astea. Băi, suntem prieteni? Da, suntem. De ce? De când? De vreo 3 zile, 4. Să mor tu. Să murim amândoi de nu. De unde ești, Maia? Repetăm discuția? Bă, că ai Păi memorie am scurtă. uitat. M-am uitat. Din Brașov. Ah, Da, mă. A zis cineva că ești beat. Doamne ferește. Mm.
Dar ce s-a întâmplat? Ce e cu fața aia pusă omorâtă pe tine? Suntem 1200 de persoane pe live. Ați nebunit? Așa, și? Și? Jucăm Păi te-am meciul ăsta. întrebat de ce. Așa. Jucăm meciul ăsta. Și ne băgăm la Așa. somn. Te bași tu la somn, eu rămân. Treaba ta ce faci? Jucăm pe provocări. Păi, nici nu știu dacă să joc pe provocări sau nu. Nu prea am chef. Dați un tap-tap aici, vă rog frumos. Dar ce ești așa arogant, Tiberiu? Mamă, dacă și eu sunt arogant. Păi ești așa supărăcios, nu zâmbești, îmi zici că ne băgăm la somn, ce ai? Deci, fraților, dacă și eu sunt arogant, Maia, dacă și eu sunt arogant, atunci intră cu Alin. Intră viața mea. Te pup, pa, pa. Ciao. Mulțumesc de trandafir. Ce-a spus Simona? Ce-a spus, bă, Simona? Ai să închis telefonul? Bă, Simona, bă. Tristă? Nu sunt tristă, iubire, mă dor ochii. O, Tiberiu! Facem joc? Alexandru, da, facem. Te pui Hai să capră? vedem. Te pui capră? No. În Hai dulap? mă, ce... A? Capră în dulap. Cum dracu? Nu mă, nu da, să ce ai nebunit? Adică așa. Nici n-am loc să stau așa. Băi, cu Da. capul, doar cu capul. Nu mă, nu. Ori facem provocări ca lumea, ori nu jucăm. Păi crezi că nu mă interesează că m-am jurat? Lasă-o să mă înjure. Auzi că sunt arogant? Dacă și eu mai sunt Ia arogant. ce zice lumea, că ești beat. Nu, bă, ce aveți să nebunit. Haideți aici cu tap-tap și cu ceva ca lumea. Cine a venit acolo? Călin. Căline, mulțumesc! Căline, mulțumesc! Hai să-i arătăm forță de aia mare, bă. Bă. Bă, da, dar facem provocări ca lumea, nu să intru capră în șifonier, că e aiurea, nu fac de-astea. Ai noapte bună, că altfel mai stau și îmi e somn, nu bagă în seamă pe toți Tiberiu. Alexandru, te pup, Alexandru, bă, crede-mă. Nu văd aici comentarii ce aveți să nebunit. Nu le văd pe toate, chiar. Uite, suntem 1400 de persoane. 1400 de persoane suntem. Mamă, Nu intru, bă, cu Alin, că ăla mă face. ce iubire, stai că nu înțeleg ce îmi zici, că nu mi-au apărut unele mesaje. Ce? Iulian Petrișor, te iubesc și eu pe Iuliane. Strânge melodia, băi! Ce mă? Să mergi să bagi, să iei un încărcător, că n-am încărcător de mașină, că în seara asta îl omor, să vezi ce dau provocări. Provocări de-astea ai tu. Mamă, și uite, ai deja 914, am 39. N-am nicio șansă de câștig. Poftim? Cine pierde stă în dulap. Să intru în dulap? N-am unde că am sertare. Nicolas! Te iubesc, Nicolas.